Salutare! În ce luni se opresc găinile din ouat, dar și cum putem să le ajutăm? Haideți să vedem, dragi prieteni, împreună și vizionare plăcută în continuare! Salutare, dragi prieteni, încă o dată și bine ați venit sau ați revenit! În ce luni se opresc găinile din ouat, dar în același timp și cum putem să le ajutăm ca să ne depună ouă bune și sănătoase în continuare. Despre asta vom vorbi astăzi. Trebuie să știm că acum, pe perioada iernii, când este frig, când ziua se scurtează și în loc să fie 14-16 ore pe zi lumină, cum este vara, ajunge să fie undeva la 8-9 ore lumină ziua, și acest lucru sau acest factor este unul care determină găinile ca să se oprească din ouat. Aici, dacă noi vrem să creștem producția de ouă sau mai bine zis să avem ouă pe parcursul iernii, atunci trebuie să le facem o lumină artificială la găini ca să le stimulăm cum ar veni ziua și să facem undeva la 14 ore, minim 16 de lumină pe zi. Ca găinile să aibă impresia că este ziua, că este vară și atunci ele depun ouă în continuare. Trebuie să știm că sunt mai mulți factori care depun practic iarna găinile ca să nu mai ouă. Găinile nu mai au atâtea proteine ca vara, nu mai este verdeață, unde știm toți că verdeața, iarba și alte plante ajută practic la găini ca să depună ouă, dar și le menține foarte sănătoase și au acele vitamine și nutrienți de care au ele nevoie. Odată cu venirea iernii, practic vitaminele scad sau chiar sunt inexistente. La fel și proteinele, musculițele, viermii sau ce mai găsesc ele în pământ, cărâșchie, este proteină care și asta vara practic le ajută pe ele să depună ouă și atunci odată cu venirea iernii, frigului, nu mai au verdeață, nu mai au acelea proteine naturale și dacă noi totuși vrem ouă de la ele pe tot parcursul iernii, că de aia totuși ținem găini, atunci trebuie să venim cu un raport de vitamine, de minerale și de o hrană practic adecvată. Trebuie să știm că iarna, atunci când practic se scurtează ziua și este mai puține ore ziua, undeva la 8-9 ore pe zi de lumină, găinile fac mai puțină mișcare, nu mai mănâncă atât de mult și din această cauză scade și producția de ouă. Aici trebuie să avem grijă la alimentația care le dăm și să venim cu un raport de vitamine și de tot ce au ele nevoie ca să poată să depună ouă. Trebuie să avem grijă și la coteț să fie bine izolat, să nu ploaie, să nu bate vântul și ele să se simtă în siguranță și să nu fie stresate. Dar cel mai mare sau cum să zic, cel mai mare factor care determină găinile, să zicem așa, să nu mai facă ouă iarna este acea lumină care nu mai o are, lumina soarelui, și se face noapte mai repede, dimineața se face mai târziu și ele nu mai poate să umble, nu mai poate să mănânce așa cum mâncau de obicei vara. Dacă vreți ouă pe parcursul iernii și ați înțeles practic de ce găinile nu mai ouă, faceți, cum v-am zis mai devreme, o lumină la ele în coteț, în locul unde le țineți. Puteți să optați pentru acele becuri care sunt acum cu panou solar, nu trebuie să încălziți neapărat cotețul. Găinile, unele rase de găini, într-adevăr, necesită cotețul încălzit, dar unele găini practic nu au nevoie ca să fie cotețul sau locul unde voi le ține să fie încălzit. Este suficient să venim cu o lumină artificială ca să prelungim un pic mai mult ziua, ca găinile să mănânce și să poată să facă acea mișcare ca să ne depună ouă. Aici trebuie să știm, dragi prieteni, că dacă este iarnă și este frig, trebuie să avem grijă și la înghețul apei. Cum să facem să nu înghețe apa la găini și cel mai bine este ca să, dacă în caz că avem spațiu în coteț și putem ca să punem în coteț apa și mâncarea la găini, este foarte bine și este ideal pentru că găinile, fiind iarnă, nu mai au ce să mai ciugulească, ce să mai mănânce de afară și atunci practic ele stau în frig iarna afară degeaba, că nu mai au ce să mai iei din natură ca să-și facă raportul de vitamine și minerale și proteine ce au ele nevoie. Veniți cu suplimente, aici optați pe cale naturală, avem mai multe la noi pe canal unde găsiți stimulente de găini ouătoare, o să facem pe
zilele următoare, când o să am un pic timp, o să facem și ceaiuri, să vedeți și ceaiurile, unele ceaiuri care sunt bune pentru găini și care le puteți da și la ce le ajută. Nu le dați alte alimente decât care sunt alimentele permise la găini. Pentru că unele alimente care noi zicem că sunt bune, poate să ne omoare, să ne otrăvească găinile. Nu toate alimentele și nu tot ce mâncăm noi și toate resturile din bucătărie nu sunt bune și nu sunt ideale pentru găini. Aici aveți un pic grijă. Apa, dacă vreți să găsiți metode și soluții cum să nu vă înghețe iarna la găini și să fie practic mai ușor ca găinile să aibă apă, atunci puteți să intrați la noi pe canal, că avem acele videoclipuri speciale făcute pentru voi ca să vă ajute pe perioada iernii. Nu le dați, dragi prieteni, apă sau mâncare extrem de caldă. Dați-le apă din casă, de la temperatura camerei, este ideal pentru ele. Aveți grijă ca găinile să aibă în permanență apă la dispoziție, apă proaspătă. Studiile ne arată că găinile care nu au avut apă suficientă și au răbdat ore bune de sete sau chiar și o zi de sete, s-au oprit timp de 7 zile din ouat și asta ne arată fermele mari care practic cresc găini pentru ouă. Așa că vedeți cât de importantă este apa și faceți cumva să fie apă proaspătă sau apă cel puțin în permanență în boluri curate la găini. Optați pentru vitamine, minerale și ce au ele nevoie, dar încercați să luați din surse sigure și încercați să faceți cumva pe cale naturală. Puneți-le mâncare puneți-le mâncare să aibă în permanență, să nu rămână fără mâncare, mai ales acum că este sezonul rece, de frig, unde găinile au nevoie de mult mai multă mâncare decât au ele în perioada verii. Pentru că vara totuși este cald, ele mai găsesc să ciugulească o iarbă, o râmă de mirce. Acum iarna, practic ele, ca să poată să reziste la frigul care este afară, au nevoie de grăsime, au nevoie de mâncare ca să pună acel țesut adipos ca să le poate să ajute să treacă mai ușor peste iarnă și peste frigul care este acum. Optați mai multe, încercați să faceți mai multe posibilități și vedeți care vă ajută cel mai mult. Dar cel mai important este să faceți lumina ca să fie mai mult timp la găini și acesta este factorul cel mai important, care găinile iarna se opresc din ouat, ele se opresc practic din ouat atunci când vine iarna, când vine frigurile, când începe să scadă ziua, atunci ele încep să se oprească din ouat. Unele găini se opresc brusc din ouat, alte găini fac ouă din când în când sau chiar deloc. Unele găini poate să treacă peste unde o să vă facă un ou la câteva zile, dar totuși mai ouă, sau unele găini se poate opri pe toată perioada din ouat. Acum, când o să înceapă un pic să crească ziua și să fie mai multe ore pe zi lumină, cam la începutul lui februarie, găinile o să înceapă încet să-și dea drumul la ouat ca să facă ouă pentru voi sănătoase. Din martie, dragi prieteni, o să vă facă ouă aproape în fiecare zi, pentru că deja este lumină afară, deja se încălzește vremea și deja ele încep să-și dea drumul. Deci, de când începe iarna, găinile încep să facă cât mai puțin ouă, chiar să se oprească, să zicem așa, undeva de prin noiembrie, depinde când este iarna la voi și când începe cel mai tare frigurile, și până la începutul lunii februarie. Din februarie, când ziua începe să se mărească, atunci ele încep încet să depună ouă. Dați-le, dragi prieteni, spărtură, acele cereale măcinate cu un pic de apă călduță, cu un morcov ras, cu un pic de usturoi, și asta le ajută pentru că este și mâncare caldă și le ajută ca să depună ouă, dar aveți grijă, nu dați mâncare și nu dați apă fierbinte la găini. Am făcut un videoclip special unde am vorbit despre asta, unde poate să le înghețe practic în gușă apa când se răcește, pentru că este acea diferență de temperatură. Cam asta am vrut să vă zic, dragi prieteni, ca să știți și voi, pentru că am primit în unele întrebări că se opresc găinile iarna din ouat. Sau cam opresc, pentru că este normal, și mașinile se mai strică, dar mai găinile care nu sunt o mașinărie și ele practic produc acele ouă și durează și la ele producția, dar se mai și opresc. Iarna se opresc din cauza frigului și din cauza luminii, că scade lumina, vara se opresc din alte lucruri, să zicem așa, dragi prieteni, și o să vorbim atunci când o să vină momentul. Am mai vorbit și anul trecut, dacă vreți să vă uitați, dar până atunci mai avem timp să mai vorbim și să mai facem videoclipuri despre vară. Acum facem despre iarnă. Sper că v-a plăcut, dragi prieteni, și v-a ajutat sau v-a răspuns la unele întrebări
care practic vi l-a spus. Dacă în caz că v-a plăcut, puteți să-mi dați un like, să-mi lăsați un comentariu și puteți să distribuiți ca să vadă și prietenii voștri, poate îi ajută și pe ei, ca să înțeleagă de ce iarna se opresc găinile din ouat și cum le puteți ajuta. Până data viitoare, dragi prieteni, aveți grijă de voi, de animăluțele voastre și de tot ce iubiți voi. Eu vă salut cu respect, v-am pupat, numai bine, ceau, ceau!